Salutare, sunt Ștefan Borleanu și vă invit să gătim împreună astăzi o rețetă ușoară, dar cu care am reușit să obțin cuțitul de aur la Șef la Cuțite sezonul 9. Rețeta este compusă dintr-un filet de sibas, un piure de topinambur și un sos de pește cu ulei verde. E o rețetă care pare grea, dar nu este chiar atât de grea. O putem face împreună foarte ușor, urmând pașii următori. Să trecem la treabă! Deci asta va fi episodul 1, da? Salutare! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Prima rețetă pe care o voi pregăti împreună cu voi este rețeta cu care am reușit să obțin cuțitul de aur la Șef la Cuțite în sezonul 9. Și anume, lupul de mare, fileul de lup de mare cu un piure de topinambur și un sos de pește. O rețetă simplă, dar care i-a impresionat pe șefi. Puteți să o gătiți și voi acasă foarte ușor. Vom începe cu topinamburul pe care îl vom băga la cuptor. Cuptorul este preîncălzit la 180 de grade. Am pregătit deja staniolul. Topinamburul îl vom așeza în bucățele de câte 4 și vom închide ușor. Încă 4 topinamburi. Cum am spus, cuptorul este preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 45 de minute, 50 de minute. Depinde și de cât de tare este topinamburul. Următorul pas pe care îl vom face va fi să dăm drumul la stocul de pește. Am filetat înainte peștele, fileurile sunt în față, i-am păstrat oasele. Așa că luăm o oală, o umplem cu apă, punem peștele, punem niște legume cum ar fi țelină, păstârnac, ceapă, foi de dafin, sare, piper. Stocul în 30 de minute ar trebui să fie gata. Vom folosi doar o parte din țelină și vom folosi și parte din păstârnac. Ceapa nu va trebui tocată, doar o voi desface puțin în 4 părți aici. Cum am spus, vom adăuga foile de dafin și puțină sare. Și aceasta va fi baza pentru sosul nostru de pește. Cu stocul de pește vom începe și vom face sosul de pește. Următorul pas pe care îl voi face va fi să fac un ulei verde. Îl voi folosi tot la sosul de pește pentru a-i da o culoare cât mai frumoasă farfuriei. Mă voi ajuta de Thermomix și vom începe cu spanacul. Spanacul folosim pentru clorofilă și ca verdețuri am ales să folosesc pătrunjelul și mărarul. Două verdețuri fresh care se îmbină foarte bine cu peștele. Vom adăuga pătrunjelul și mărarul împreună cu frunzele de spanac. Vom adăuga uleiul de floarea soarelui. Puteți folosi și ulei de struguri pentru că este foarte neutru acel ulei. Nu recomand folosirea uleiului de măsline pentru un ulei aromat pentru că va fi puțin amar. Dacă nu avem Thermomix acasă, putem folosi și un blender puternic normal. Trebuie să preîncălzim uleiul la 70 de grade și să blanșăm spanacul și verdețurile pe care le mai folosim. Deci poate fi înlocuit, însă este foarte bun un Thermomix în casă. Îl vom seta la 7 minute, 70 de grade Celsius și viteza 6.
În momentul acesta termomixul merge, noi avem de așteptat puțin până când uleiul va fi gata și va trebui să-l scurgem. Gata. Nu e chiar gata. Gata, acum e gata. Așa. După cele 7 minute o să scurgem uleiul. Pentru a scurge uleiul voi folosi un recipient de plastic și am pus aici 2 capeline, 2 căști de duș pentru a fi cât mai fin și a nu avea impurități. Uleiul miroase foarte bine, miroase a pătrunjel și amărar, fix ceea ce îmi doream. E drăguț? Și acum îl voi băga la frigider pentru a se răcori. El este foarte fierbinte acum, iar dacă îl voi menține la o temperatură foarte ridicată, își va pierde din culoare, iar eu îmi doresc să aibă o culoare cât mai verde. A trecut aproximativ o jumătate de oră de când am pus la fiert oasele de pește și legumele, așa că stocul nostru e aproape gata. Acum o să-l strecor. Am ales o strecurătoare și în plus am pus din nou o capelină pentru a nu avea deloc impurități și a fi cât mai curat, cât mai limpede. Aici este stocul nostru de pește. În momentul acesta vom trece la pasul următor, adică vom face sosul de pește. O să încep prin a toca o ceapă. O să tocăm ceapa brunoaz, deoarece ne dorim să fie fină. Vom pune puțin unt în tigaie. Pentru a nu se arde untul, prefer să pun și puțin ulei. Voi folosi un ulei de măsline cu o aciditate mică. Un ulei de măsline produs în Turcia, dar produs în Turcia de un român. Ok. În momentul ăsta am pus ceapa în tigaie. Vom găti ceapa până devine translucidă, adică aproximativ 2-3 minute, nu mai mult. În niciun caz nu ne dorim să ardem ceapa. O să pun și un praf de sare. Chiar dacă la final voi mai pune sare, prefer să pun și acum să moi mai bine ceapa. Pregătim vinul. Am aici puțin vin. Recomand vin alb. Recomand un vin alb și de obicei cam la orice mâncare recomand să punem în mâncare fix vinul pe care îl servim la masă împreună cu acea mâncare. Cum la pește de obicei servim un vin alb și acum o să pun puțin vin alb. Tigaia fiind încinsă, se elimină alcoolul din vin, exact ceea ce ne dorim. Dăm puțin focul mai încet. Iar în acest moment o să adăugăm puțină făină, foarte puțină făină. Făina o adaug pentru a avea un sos cât mai gros. Foarte important în acest moment, trebuie să gătim făina, deoarece nu ne dorim să dăm la masă un sos care are amidon făină. Eu în concurs am folosit altceva, nu am folosit făină, însă am ales să simplific puțin rețeta și să fie accesibilă oricărui om care vrea să o reproducă acasă. În concurs eu am folosit Xanthan Gum. Este un praf. Xanthan Gum este un praf care întărește sosurile.
sosul. În momentul ăsta, făina este deja gătită. Vom adăuga câte puțin stoc de pește. Vom adăuga foarte puțină smântână de gătit. Și o linguriță de muștar. Vă recomand să folosiți un muștar dulce, nu muștar cu aromă, muștar cu crean sau muștar iute, pentru că se va simți diferit și nu ne dorim să fie un gust de muștar sau de hrean, ne dorim să aibă un gust de pește, iar eu consider că muștarul ne va ajuta. Veți vedea că la final, pentru plating, voi folosi și niște frunze speciale, niște frunze de muștar. Le am aici în spate, niște frunze de muștar și niște frunze de wasabi. O să opresc focul. De fapt, o să opresc plita. Eu sunt obișnuit cu focul, așa că... Așa. Și voi gusta din sos. Da. O să mai punem sare și o să-i punem și foarte puțin piper. Foarte puțin piper. Nu-mi doresc ca sosul să aibă ceapă în el, iar pentru asta îl voi strecura din nou. Sosul nostru este gata. Mai avem câțiva pași de făcut. O să prăjesc peștele, de fapt. Peștele l-am filetat în prealabil. Nu o să vreau să-l las în forma lui. Așa, o să vreau să îl tai. Ok. Voi pune foarte puțin ulei de măsline. Aștept să se încingă. Voi presăra puțină sare. Foarte puțin piper. Tigaiile astea noi de la Tefal, în momentul în care punctul din centru devine roșu închis, înseamnă că tigaia are temperatura optimă pentru a pune carnea sau legumele în tigaie. Deci mai avem foarte puțin de așteptat. Vom începe cu peștele pe partea cu pielea. Îl vom ține în tigaie aproximativ 2-3 minute, iar după îl vom întoarce undeva la 1 minut, 2 minute. În momentul când scoatem peștele afară din tigaie, întotdeauna pielea peștelui trebuie să fie în sus, deoarece dacă o să punem pielea în jos, tot sucul, tot ce are el lichid va veni în partea de jos a peștelui, iar în acel moment va muia pielea, iar noi ne dorim întotdeauna să avem o piele crocantă. Luăm peștele. Îl apăsăm puțin. Pielea trebuie să fie ușor arămie, puțin maronie, nu trebuie să fie arsă, dar trebuie să aibă o culoare frumoasă.
O să iau puțin cimbrișor și o să pun peste. Puțin unt și un cățel de usturoi. După o oră, topiramburul nostru este copt. O să îi tăiem pe jumătate. După ce am tăiat topinamburul pe jumătate cu lingurița, o să-i scoatem miezul și o să-l punem în Thermomix. Voi puteți folosi acasă orice blender aveți la îndemână. O altă variantă pentru a face piureul de topinambur este să-l curățați și să îl fierbeți în puțin lapte și după să îl blendați. Însă, odată fiert, el își pierde din aromă. Dacă îl faceți la cuptor în staniol, va avea o aromă mult mai intensă. Acum vom adăuga unt, puțină sare și puțin piper și vom blenda totul. Cât timp se va blenda piureul, voi transfera uleiul verde într-un biberon. Piureul nostru este gata. O să-l transfer într-un castron. Am montat piureul pe farfurie. Acum vom veni și cu peștele. O să punem 2 bucăți. Sosul îl vom infuza cu puțin ulei de verdețuri pentru a-i da o culoare cât mai frumoasă. Iar acum vom veni cu microplante. Acestea le vom așeza pe pește. Sunt niște frunze de muștar. Iar pe piure voi veni cu porumb. În farfurie avem lupul de mare, sosul de pește cu ulei verde infuzat și piureul de topinambur. Deasupra avem microplante de muștar și porumb. Vă urez poftă bună și sper să încercați și voi rețeta asta acasă.